nu, vă ce pot spune. Nu lăsa! Ascultăm și asta, pentru mai slă. Bă, de aici fac mai nervare. Să-mi bau pe ăla. Urât. Fiuscă. Hai, stai un pic în spate. Stau numai în spate. Bine, bă! Acum, acum. Păi, ce mă de la tinta? Ce? Ce print am luat? Dar ce? Am vrut să dai cu căcuiel. Bă, măcar ei reușesc să dea gol. Bă, dar berea pot să... Nu pot. Mai bine la sucul. Lasă sucul, bun și ăla, decât deloc. Berea chiar nu pot. Hai, v-am pupat, salut! Salut, salut! Pa, pa. Salut, salut! Tot cu ăștia mă jucăm.